revenit la Echilibru. Sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbour, iar astăzi vorbim despre femeia narcisică. Este un subiect pe care l-am promis într-o ediție anterioară vis-a-vis de mai multe solicitări, în special din partea bărbaților, partenerilor, vis-a-vis de partenerele lor dificile. Și mai mult decât atât, motivul pentru care am ales să abordez această tematică este faptul că, dincolo de impresia generală a folosirii în termeni pur teoretici educaționali, narcisismul ca fiind atribuit masculinității, ei bine, 50% cel puțin dintre narcisici sunt femei. Și dacă la bărbați ne e oarecum mai ușor să identificăm această caracteristică, pentru că în general bărbații sunt mai vocali, mai manifesti, ca să spun așa, iar atributul agresivității le-a fost atribuit lor din start, femeile, în schimb, sunt mai discrete și ele au fost obișnuite să fie discrete prin cutuma educației. Femeia trebuie să fie cu minte, supusă, să valideze bărbatul. Bărbatul este cel mai important. Într-o relație de cuplu, bărbatul are ultimul cuvânt. Oftez, pentru că toate aceste prescripții n-aș putea să spun că au funcționat într-o societate anterioară, pentru că dacă ar fi funcționat atunci, nu ar fi apărut acum atât de multe tulburări. Ca atare, mă gândesc că o astfel de disproporționare a rolurilor, o astfel de însămânțare a diferențelor dintre femei și bărbați pe anumite roluri de dominare, statut, putere, au distorsionat relația sănătoasă de cuplu, au distorsionat ce înseamnă un parteneriat sănătos și au condus către o luptă de putere între parteneri. Venind pe o istorie de presupusă supunere și submisivitate, femeia a vrut să recupereze. A vrut să nu mai fie victimă, a vrut să nu mai fie mai puțin importantă decât bărbatul, a vrut să-și pună în valoare abilitățile și capacitățile sale și a cerut ca acestea să fie validate și acceptate. Deși au existat și există de mult timp și încă există manifestări ale drepturilor femeii, purtam de curând o discuție cu cineva în care erau prezentate de-a fi raport drepturile și libertățile femeilor versus drepturile și libertățile bărbatului și nu prea se apropiau, în sensul în care, cel puțin pe zona de relații sociale, amoroase, emoționale, femeia este prioritizată. Ca atare, din punct de vedere rațional, logic, obiectiv, întotdeauna a existat o compensație între cele două roluri. Pe de altă parte, această idee pe care anumite femei persecutate au avut-o și au transmis-o mai departe de generații întregi, cum că femeia trebuie să nu fie niciodată persecutată, abuzată, submisivă, ținută în control ca un cățel în lesă, conduce astăzi către o schimbare a rolurilor atât de abruptă încât, din punctul meu de vedere, în ultimii ani de zile, în această nouă generație care a apărut acum, tind să cred că numărul femeilor narcisice este mult mai mare decât al bărbaților narcisici. Ceea ce, deși pentru unii ar putea să sune mângâietor, ca o nedreptate care se echilibrează,
Mie nu îmi sună bine pentru că, într-un fel, este un tată narcisic și mult mai rău este o mamă narcisică. Pentru evoluția copilului, desigur. Dar nu numai atât, chiar și pentru evoluția relațiilor de cuplu. Pentru că femeia narcisică este mult mai periculoasă decât bărbatul narcisic. Cum spuneam și la început, el, ca bărbat, este mai manifest, mai explicit și poate fi foarte ușor confundată această îndreptățire a statutului de bărbat în relația de cuplu cu iluzia grandomaniei. În timp ce femeia nu se manifestă așa, adică femeia nu poate fi arătată cu degetul și spusă tu ești pe caracteristicile narcisice într-o confuzie, pentru că ea este mult mai discretă și întotdeauna va avea argumente contra. Ca atare, recomandarea mea este să nu confruntați direct o femeie narcisică. Dacă într-adevăr este narcisică, lucrurile ar putea ieși urât. Și nu spun asta ca să vă temeți, ci spun asta pentru că, din punct de vedere obiectiv, confruntarea narcisicului nu duce niciodată la un rezultat constructiv sau pozitiv. Ca atare, este inutilă orice confruntare, fie el narcisic bărbat, fie ea narcisică femeie. Dar haideți să facem o descriere a femeii narcisice ca să fie cât mai clar și mai explicit pentru toată lumea. Dacă narcisicul bărbat este cel care spune eu sunt cel mai grozav, cel mai extraordinar, eu am inventat mașina electrică, de exemplu, femeia narcisică spune eu sunt extraordinară, eu sunt minunată. Ea nu spune că a inventat ceva. Ea spune că nu se mai găsește altă ființă pe planetă ca ea. Ea spune că ea suferă dacă nu este iubită așa cum își dorește ea. Ea îi bârfește pe ceilalți. Ea invidiază alte femei. Ea critică femeile și bărbații din jur pe toți. Pentru ea nimeni nu este suficient de bun. Ea este de obicei rebelă, invidioasă, cârcotașă, răutăcioasă, bârfitoare. Își petrece timpul și viața epatând în femeia perfectă, mama perfectă. Sunt acele femei care, atunci când merg la un eveniment, în permanență se gândesc și se raportează la toate celelalte femei din acea locație unde sunt și spun eu sunt mai grozavă, rochia mea e mai frumoasă, părul meu e mai frumos, toată lumea o să cadă pe spate, eu sunt bombă, cum se zice în generația nouă. Adică totul se învârte doar în jurul ei. Ea trebuie să fie cea mai frumoasă, ea este cea mai extraordinară, ea este unica, ea este cea care a întors toate capetele, pe ea o vor toți bărbații. Și pe ea o invidiază toate femeile, adică nu își asumă niciodată greșelile ei, dacă cineva o corectează, înseamnă că o invidiază. Sau cum și-a permis să-i spună nu știu cine, nu știu ce, că nu-i se potrivesc pantofii cu rochea. De asemenea, să observați o doză de superficialitate extrem de mare. Totul se reduce doar la aspectul exterior, în așa fel încât coerența logică este profund afectată. Adică, este acea femeie care este în stare să plângă cu sughițuri și să leșine de 5 ori doar pentru că iubitul ei sau soțul ei nu i-a răspuns la mesaj sau la telefon în secunda în care l-a sunat sau i-a scris, ci a îndrăznit să întârzie
5 minute. După cum observați, vorbesc despre două caracteristici pe care le are femeia narcisic mai mult decât bărbatul narcisic. Este vorba despre manipulare. Bărbatul narcisic plânge numai dacă este extrem de gravă situația și este pe cale de a fi părăsit și o folosește ca ultimă bombă de șantaj, ca să spun așa, în timp ce femeia narcisică folosește plânsul, leșinul, mi-a crescut glicemia, mi s-a făcut rău, mi-au transpirat mâinile, am fiori pe șirea spinării, mă doare stomacul, m-a luat amețeala. Toate lucrurile acestea le face doar ca să obțină atenția bărbatului, atenția exclusivă. Adică, femeia narcisică, în momentul în care bărbatul ei are de învățat pentru un examen, ea atunci, în momentul acela, găsește altceva care este foarte important pentru ea, la care el trebuie să fie acolo, să o susțină pe ea. Ca de exemplu, să facă piața. Nu este nimic important, nu? Pentru că ar putea să facă piața și mai târziu, ar putea să facă piața și singură, nu contează. El trebuie să fie acolo și să-i acorde atenție, altfel ea leșină. Altfel, ea îi reproșează că ea nu este suficient de importantă pentru el, că el nu iubește destul, că el neglijează relația și pe ea, că el este un narcisic rece și insensibil, căruia nu-i pasă de sentimentele ei. Repet, victimizarea ca manipulare în relație directă, în relația de cuplu, în care soțul ajunge să fie vinovat de dinainte să știe de ce. Adică el este vinovat că nu a anticipat că pentru ea o să fie important ceva. Este vinovat pentru că nu a renunțat la tot și să se gândească numai cum ar putea să se simtă. Nu este vinovat, este din start vinovat că examenul este pentru el mai important decât mofturile ei. Pentru că vor fi mofturi, adică niciodată nu va fi ceva important sau serios. Este în stare să se certe pentru absolut orice. De ce ai pus cana lângă? De ce n-ai dus gunoiul? De ce nu ai ridicat capacul de la toaletă? Atunci când știe că el trebuie neapărat să plece la muncă, atunci este crucial dacă capacul de la toaletă a fost ridicat sau nu. Și dacă el refuză discuția, înseamnă că ea nu este importantă pentru el și înseamnă că el nu o iubește suficient. Avem aici perspectiva asta unică, totalitaristă și de apartenență totală. Pentru că femeia narcisică se așteaptă ca bărbatul ei, pe care ea îl vrea, să se transforme în acea entitate care îi satisface ei plăcerile și îi respectă toate mofturile în care practic el nu există. Adică el este doar ca obiect care să-i creeze ei plăcere și să se poată făli la toată lumea ce bărbat are ea care o iubește pe ea mai mult decât pe el și pe oricine altcineva și nimeni altcineva nu mai există. De asemenea, un alt indicator este inconstanța. Acum vrea ceva, acum nu mai vrea. Acum vrea să se căsătorească, acum vrea să divorțeze, acum vrea să divorțeze, dar peste o lună are nuntă și se așteaptă să le facă pe amândouă. Dacă mă iubești, o să semnezi actele de divorț și peste o lună de zile mergem în fața preotului și ne cununăm că eu vreau să mă îmbrac în rochii de mireasă. Adică inconstanța cerințelor și incoerența ideilor, absurditatea cerințelor. Cerințele sunt
absurde, dar sunt absurde din punct de vedere logic, doar că dacă ne uităm un pic vom vedea coerență în epatare, statut, impresia pe care o lasă celălalți. De asemenea, este absolut maestră, cei de la Hollywood ar fi total neputincioși în fața talentului ei de a se preface și de a minți frumos în perioada de curtare. Adică, în perioada de curtare este absolut perfectă și minunată, este acea femeie cu minte supusă, tolerantă, răbdătoare, tot ce zice el, aia este, pentru ca imediat după căsătorie, iar căsătoria trebuie să se producă foarte repede, bate din picioare și insistă și șantajează emoțional și constrânge din toate posibilitățile pe care le are să facă acest lucru. Imediat după căsătorie se transformă total în cineva care nu seamănă deloc cu cine au cunoscut anterior. Dă impresia că este impresionabilă emoțional, dar pe parcursul relației se simte răceala emoțională, se simt pedepsele, pentru că femeia narcisică pedepsește foarte mult. Dacă tu nu ai mers cu mine să facem piața, diseară nu mai facem sex. Da? Caracteristica narcisicului de a face tranzacții și în care iubirea este condiționată în permanență de un beneficiu propriu. Beneficiul propriu este idolatrizarea, adularea, unicitatea. El, în acest context, în această relație, există doar ca obiect de satisfacere a nevoilor și, în același timp, ciucă de bătaie pentru atunci când vrea să se răzbune, că este nervoasă. Îl enervează tot ce face el, pentru că ce face el nu este pentru ea și nu a gândit-o ea de dinainte, ca atare el nu are voie să gândească singur. Iar dacă acceptă el acest rol și îi face toate plăcerile, nu mai este bun pentru că este prea mototol. Adică, în timpul în care asumă că cere un bărbat puternic, dominator, manifest, adică ea cere narcisicul manifest și doza de agresivitate, în același timp nu permite decât supunerea bărbatului față de ea. Ca atare, sunt multe situații în care bărbații descriu că trăiesc genul acesta de relații și încearcă să găsească tot felul de scuze. Că este mai mic de vârstă, că a fost alintată de părinți, că încă nu s-a maturizat și nu știe cum e viața, că lasă că după ce o să facă 1, 2, 5 copii o să se mai potolească sau o să se liniștească. E bine, o femeie narcisică nu se liniștește când face copii, ci dimpotrivă, când are copii, are și obiect de șantaj asupra soțului, care trebuie să fie dominat și supus. Mai mult decât atât, și copiii trebuie să fie la fel, adică se ocupă de copii superficial, nu le oferă dragoste și căldură emoțională, ci dimpotrivă este destul de rigidă, foarte persecutoare pe reguli, adică este foarte absurdă în permisivitatea față de anumite reguli și total absentă față de alte reguli care chiar ar fi necesare. De exemplu, nu are nicio problemă ca un copil minor să petreacă nopțile prin cluburi, că da, așa este adolescența, vorbind de o vârstă mică, nu undeva de aproape de majorat, versus dacă ar trebui să se culce mai devreme sau mai târziu, devine o dramă în care regula este foarte
rigidă și bătută în cuie. Ca atare, observăm inconstanță, alternanță între persecuție și alintat. Este mult spus alintat pentru că în sine contactul dintre mamă și copil este supus lipsei de empatie și lucrul acesta se simte. Ca atare, raportul este de cumpăr sau pedepsesc. Sunt disponibile să fac niște concesii pentru tine ca să am dreptul să te pedepsesc după aceea. Iar în momentul în care un narcisic, indiferent că e bărbat sau femeie, face o concesie sau oferă ceva cuiva, nu mai spunem că oferă doar material, pentru că în mintea lor totul se reduce doar la material, în mod special bani, obiecte, ești obligat să accepti abuzul. Iar copiii chiar sunt obligați din toate punctele lor de vedere, pentru că sunt copii. Sunt copii și n-au niciun cuvânt de spus, sunt copiii lor și sunt obligați să-i respecte și să-i asculte ca părinți. Și sunt copii, adică sunt obiecte. Sună urât, sună foarte urât. Pe de altă parte, lucrurile acestea se întâmplă în mod activ, în mod real. Pentru că am auzit de foarte multe ori critici vis-a-vis de generația actuală, de copii, copii preadolescenți, adolescenți, care au tulburări psihice, tulburări emoționale, care manifestă mult mai multă anxietate și depresie și m-a întristat și m-a îngrozit că generația lor a fost acuzată ca și cum ei ar fi defecți. Și mă revoltă acest lucru pentru că nu numai că acești copii sunt copiii noștri, generației noastre, acești copii manifestă efectele a educației care li s-a impus. Ca atare, înțeleg ca narcisicii să ceară de la copiii lor să fie perfecți fără să le dea nimic în schimb, dar nu pot să înțeleg de ce aruncăm cu pietre în ceea ce am produs. Pentru că, până la urmă, orice copil este produsul și responsabilitatea părinților săi. Dacă avem foarte mulți copii cu tulburări psihice și emoționale, nu poate fi decât vina a ceea ce au primit de la părinții lor. Nu putem să acuzăm un copil că este. Dar, din păcate, se întâmplă. Ca atare, vis-a-vis de femeia narcisică, foarte multe dintre femei ajung să fie narcisice prin neglijarea psihoemoțională a părinților, prin părinți care fie au făcut în permanență comparație între copilul lor și alți copii și au zis în permanență: tu ești mai prost sau mai proastă, uite, colega sau colegul are 10 și tu ai 9, ești proastă. Fie au avut părinți care i-au spus și au îndoctrinat-o încă de la început: vezi, tu să nu fii ca celelalte fraieră, tu trebuie să ceri, tu trebuie să pui piciorul în practică, ți se cuvine, tu ești extraordinară, tu ești specială, tu ești deosebită, tu ești minunată. Au avut părinți care au tratat-o ca pe un bibelou care nu are voie să facă nimic, nu are voie să creadă nimic, dar are voie să ceară totul. Pentru că acești părinți și-au plătit lipsa de emoție cu bani. Și ca atare, această femeie narcisică se zbate o viață întreagă cu greșelile părinților ei. Se zbate o viață întreagă cu o imagine grandioasă asupra ei, pentru că nimeni n-a fost în stare să o iubească atunci când era nevoie pentru supraviețuire. Ca atare a generat narcisismul și
se chinuie cu el. Pentru că femeile narcisice trăiesc foarte multă anxietate, foarte multă tristețe, furie, au foarte multă suferință și depresie. Iar astea sunt reale, sunt trăiri intense, copleșitoare și foarte reale. Pentru că ea simte că este în neregulă, dar nu se poate abține. Pentru că ea nu-și dorește să se comporte așa, dar n-are de ales. Pentru că în mintea ei a fost plantat, dacă iubești, ești victimă. În mintea ei a fost plantat, toți bărbații ori să te facă să suferi. În mintea ei a spus să n-ai încredere în nimeni. Ca atare, tot ce trebuie să faci este doar să arăți tuturor că ești perfectă. Câte mămici nu vedeți etalând copiilor ca pe trofee? Ce hăinuțe de scumpe și de firmă are bebelușul meu? Ce super preparat de nu știu de care l-a făcut special și l-a aruncat după jumătate de oră ca să nu pățească bebelușul, nu știu ce. De câte ori a scos copilul în parc? Cu cine se joacă copilul ei? Că nu se poate juca cu oricine, se joacă numai cu cine e la înălțime. Nu mai spunem de câte opționale face copilul și de faptul că copilul ei este mai grozav și mai extraordinar decât toți ceilalți. Sunt convinsă că recunoașteți toate lucrurile acestea. Le-ați auzit, poate v-ați înfuriat, poate parte dintre ele le-ați făcut și dumneavoastră. Narcisismul este o tulburare și narcisismul în realitate nu permite existența unei relații de iubire. Pentru că în toată grandomania lor, femeile narcisice ajung să fie abandonate, înșelate, umilite, tocmai pentru că au pretenții față de care ele nu se ridică la aceste pretenții. Narcisismul este o iluzie a grandorii, pentru că în realitate mediocritatea este cel mult nivelul la care se ajunge. Și ca atare, într-o relație de cuplu, când apare dezvăluirea, când apare cunoașterea, când se fac ritualurile de cuplu, este imposibil să nu se vadă această minciună și această înșelătorie. Este imposibil să nu se cunoască și să nu devină evident atunci când tot obiectivul relației este doar imaginea publică socială sau banii sau statutul de a fi într-o relație sau de a fi măritată sau orice altceva. De asemenea, este imposibil atunci când ai o relație de cuplu să nu vadă partenerul tău de cuplu cât de mult reurăști pe cele femei, cât de mult ești capabilă să fii de răutăcioasă, de bârfitoare, de invidioasă, de ironică cu celelalte femei, lucru care îi va repugna la un moment dat. Este imposibil ca partenerul tău de cuplu să nu vadă că sabotezi fericirea voastră. Este imposibil să nu vadă că dorința ta de a avea mereu dreptate presupune ca el să nu existe decât ca obiect care să-ți folosească când și când pe ce idei îți vin. Ca atare, va deveni imposibilă o relație de cuplu. Cum spuneam într-o relație anterioară, uneori femeile din victime devin abuzatori. Femeia narcisică este un abuzator. Și este un abuzator care nu ajunge bine. Dacă bărbatul narcisic, în calitate de abuzator, poate pur și simplu să plece și să facă 7 copii cu 7 femei, femeia narcisică nu poate să facă asta, pentru că ea ajunge să fie judecată de societate, că este judecată de familia ei sau, mai mult decât atât, ea este judecată de copii.
copiii ei și trasă la răspundere pentru toate aceste lucruri, ea ajunge inevitabil să sufere mult mai mult decât un bărbat narcisic. Ca atare, dacă există posibilitatea ca o femeie narcisică să își dorească o relație de cuplu reală, sănătoasă, trebuie să încerce să lucreze o terapie. Știu, am spus-o încet, pentru că pentru narcisici terapia e groaznică și e oribilă. Merge la terapie numai ca să demonstreze că poate manipula terapeutul sau să-i arate ăluilalți de lângă că ea a avut dreptate. Nu trebuie să accepte propriile sale greșeli, să fie dispusă să le schimbe. De asemenea, bărbații care sunt în relații cu femeile narcisice și, într-adevăr, dragostea narcisicului este extraordinară și de neînlocuit, este dragostea unică pe care o va trăi fiecare dintre noi în această viață. Dar dacă ați ajuns ca bărbat într-o relație de cuplu cu o femeie narcisică, nu faceți greșeala să vă imaginați că o să-i treacă cu timpul, cu greutățile. Lasă că o țin eu în frucă, eu sunt mai bărbat decât ea. Pentru că nu, ea poate și este mult mai rea decât orice bărbat, indiferent de cât de rău ar fi el. Femeia narcisică este cea mai rea dintre toate posibilitățile și dintre toate variantele și nu se oprește pentru nimic până nu-și atinge scopul. Și dacă la narcisicul bărbat spuneam că scopul este să distrugă, să anihileze ținta, imaginați-vă la o femeie care își cucerește publicul cu victimizarea. Lupta este pierdută din start. Ca atare, mare grijă și femeilor care au tendința să devină abuzatoare și bărbaților care sunt atrași de femeile cu tupeu. Pentru că tupeul este un indicator al răzvrătirii împotriva regulilor, iar asta este o caracteristică pentru două tipologii. Una este narcisicul și una este psihopatul. Ca atare, sunt psiholog Elena Harbur și până data viitoare, rămâneți în echilibru.